Am fost la sanatoriu. Bun lucru. Ei, proceduri, leacuri, băi. Și în toată seara, dansuri. Dansuri curativi. Curativi, știi? Adică dai din trup. Ei, peste 2 zile mă duc și la doctor. Așa se cuvine, să mă vadă. Cât mă dezbracă, îi spun, zic, domn doctor, ce se înseamnă asta? A îngesat pește. E rău, zice doctorul, ia boală. Eu unde fac, nu cred că eram îngis activ, așa, sprinten, l-am prins. Dar el mă cată, mă examinează, zice, văd că l-ai prins. Acum, zice, va trebui să spui cu cine. Singur, zic. Eu singur l-am prins. Deci că peștele ăsta singur nu-l poți prinde. Aici te-ți prinde numai în 2. Nu, zic, eu singur eram. Am stat așa la pândă și când m-a izghit, atunci că te-ai izghit. Zic, domn doctor, m-a izghit. Dar cum, întreba asta, zic, dacă n-ai reacții, ne mergi ca cu deștiul. Și da, și are deștiul, nu înțeleg, și legătura au deștile, zic, dar eu l-am prins cu mâna. Și uite doctorul lung la mine și zice, cum? Zic, schiurez cu mâna, eu dimitel așa prind. Prima dată în viață, zice doctorul, văd cineva care lucrează cu mâna, dar suferă undița. Ia chiar să-mi spui, te ustură, zic, mâna? Nu, zice, spinning-ul. Undița. Zic, eu n-am. Am avut una, dar s-a rupt. Și am zvârlit-o în pod. El iară se bunghește la mine, zice, dar nu ești alea că hachea? Zic, nu știu, în școală ziceau că-s hăisa. Dar și-ți cunoaște. Și dacă spui că l-a prins cu mâna și era ta singur? Nu. Zic, eram mai mulți, dar am prins numai eu. Ceilalți l-au scăpat. Nu au avut noroc. Deci că Stămancu a avut noroc, niata n-ai avut. Zic, dar eu l-am prins. Zic, și bunișoara așa o să ne ajungă pe 2-3 zile. Și o să ajungă chiar pe o săptămână. Că-i sort bun. Zic, eu numai de aici te prind. Eu dacă prind, nu... Dar el zice, dar niata, ai avut cu și veni la mine, ai ceva, nadă. Eu zic, prind fără nadă. Așa e fortuna mea. Cea fortuna o cheamă. Da, zic, eu cu fortuna mea nu mai încerc și îndată prind. Așa fortună mai rar ca a mea. Ei, cum a mea? O mai au și alții. Nu zic, dar tot mai des vine la mine. De-amu eu cu dânsa ne-am deprins, el numai se întoarce cu fața la mine și merge treaba, ca pe und. Dar dacă îi întoarce spatele, gata, nu merge, știi? Fără dânsa, ioc. Totul de dânsa depinde. Aici doctorul prinde și el interes și mă întreabă, ăla și-ți trebuie ea, dacă ne-a dat, zici, cu mâna. Am făcut cu mâna, dar și e trebuie și numai decât. Deci e te pornește, da, zic, e mă ațâță. E ca un fel de doping. Oh, când ei cu mine, eu atunci chiar le spun băieților, hai să vedem, care prinde mai repede. Ne luăm în trecere. Punem și un arbitru care stă și se uită, să nu-și ia măgeală, știi? Ia că n-am știut face doctorul nici prin cap să îndei, când treaba asta se organizează și competiții. Da, zic. Și încă acum, ia să vezi că o să bage proba asta și la Olimpici. Uite așa, o să se adune și o să fie asemenea sport în Jocurile Olimpice. Care prinde mai repede? Aici, dacă n-ai noroc, poți să dai nadă și lapte de pasăre când o e. Dar la competițiile astea, propune doctorul, ar trebui să iei în seamă nu numai care prinde mai repede, dar și prinde. Pentru că unul de vorbă prinde și el. Dar altul prinde văleu. Nu, domn doctor, zic, la noi asta nu se ia în considerație. Și ai prins anume. Și ai prins, tot e bun. E și du acasă. Acasă femeia se bucură de tot ce ai adus și te pune în capul mesei. Și zice, bravo, omule, că nu te-ai întors cu mâna goală. Pe alții deci se duc de 3-4 zile și n-aduc nică, dar tu te-ai dus pe 2 ceasuri și l-ai aninat.
Da, râde doctorul, da, în pat, nu te prinește. Zic, de ce? Cu și drept. Și am adus, am împărțit împreună. Eu te rog frumos. Ei, vezi, gata, zice doctorul, acasă femeia te crede că și-o dat Dumnezeu, dar aici e sanatoriu, aici cu nică, nu faci nică. Dar eu, dacă n-am, să-mi caut de sănătate, că la asta am venit. Și nici n-am de gând să prind. Apoi ia că zice doctorul, tot ține pe-a lui. Zice, nici nu l-ai căutat și l-ai prins, da, să-l mai și cauți. Zic, domnul doctor, dar păi eu l-am prins în jis. Zice, l-ai prins în jis, dar l-ai obținut în realitate. Mai în scurt, nu mă mai duc la sanatoriu în veci. N-are rost. Și e periculos. Nu au fost făcute reparații, oameni buni, încă din vremea sovietică și etajele noaptea. Așa mai scârțăie. Că dacă asculți atent, le auzi tocmai că jem. Și oftează. Și țăpă din când în când. Și scutremură păreții. Se scutură tencuiala. Și lumea îngrozită fuge. Toți fug, câte doi. Doi fug înainte și unul după dânsii. O venit bărbați. Mai în scurt, să mă tai, că nu mă duc la sanatoriu. Până la anul, nu mă duc.